Mergem pe Google Chrome. Scriem Windows 11. Dăm click aici. Mergem până jos. Selectare Windows 11. Descarcă. Alege una din limbile oferite. Confirm. Și descărcați. Acum mergem pe Windows 11. Dăm click dreapta. Apăsăm pe Windows Explorer. S-a montat Windows 11. Uitați-l. Dacă vrei să le scoți, scoate-le. Windows 11. Click dreapta. Windows Explorer.